Stimați cetățeni, stimați reprezentanți mass media, astăzi venim cu o conferință de presă la subiectul Hotelului Național. Este o istorie corupțională care a început în anul 2006 și care continuă până astăzi, cu o mulțime de actori implicați în realizarea, implementarea intereselor tenebre a proprietarilor deghizați care stau în spatele acestui obiect. Din păcate, în ultima perioadă am văzut că în ultimii 2-3 ani, am văzut că autoritățile locale, Primăria Municipiului Chișinău, Consiliul Local al Municipiului Chișinău, organele de drept, precum și instituții publice centrale, tot felul de instituții care ar avea menirea să investigheze și să apere să investigheze acest dosar de corupție și să apere proprietatea statului, se fac că plouă. Mai mult, noi avem probe că facilitează atât administrația publică locală cât și organele de drept, facilitează și acoperă comiterea unor infracțiuni de corupere și de delapidare a averii statului. În cazul dat vorbim, repet, de Hotelul Național. Eu și colegul meu, Sergiu Tofilat, venim astăzi în fața dumneavoastră să vă vorbim despre acest dosar, un dosar al corupției, un dosar care devine simbolic, dacă vreți, un simbol al corupției la nivelul municipiului Chișinău, un dosar care aduce prejudicii de milioane de euro intereselor municipiului și statului, pentru că vorbim de dilapidarea unor terenuri care aparțin statului Republica Moldova și autorității publice locale municipiului Chișinău, orașului Chișinău, și despre multe alte aspecte. Să le luăm pe rând. Sergiu, transfer cuvântul, te rog. Da, mersi, bun găsit, dragi prieteni. Subiectul cu Hotelul Național noi l-am început a investiga încă în toiul campaniei electorale. Am făcut și un video, puteți să-l găsiți pe pagina noastră de Facebook Partidul Schimbării, cu toată investigația și cu actele și cu ce au întreprins autoritățile. Luna trecută, împreună cu un activist civic, cu Roman Guneavă, noi am trimis o solicitare la primărie ca să clarificăm anumite aspecte, să dăm opinia lor, ce au întreprins după ce a devenit evident că avem de-a face cu o fraudă. Și avem răspunsul, o să discutăm și despre asta. Sunt detalii interesante, inclusiv chestii false declarate de primărie. Vom începe cu aceea că deci noi astăzi depunem un denunț la procuratură pe actele de corupție și ilegalitățile comise în legătură cu dosarul Hotelul Național. În denunț, practic este ca un mini-raport crawl, am să spun așa, unde noi explicăm șirul de evenimente care a avut loc, ce a întreprins primăria, ce a făcut CNA-ul, procuratura, instanțele de judecată și care a fost rolul fiecărei instituții de stat în această schemă. Deci începem cu un scurt istoric referitor la privatizarea SA Moldova Tour. Deci Hotelul Național se află la balanța SA Moldova Tour. Întâi de toate, în anul 1999 a avut loc prima tentativă de privatizare a SA Moldova Tour. Atunci firma Avi Avax din Israel a cumpărat hotelul cu 1,5 milioane de dolari, însă contractul a fost reziliat pentru că firma nu a achitat plata. Următoarea tentativă a fost în noiembrie 2006, atunci acțiunile Moldova Tour au fost privatizate de SRL Alpha Engineering. Și iată, începând cu 2006, au avut loc un șir de schimb de proprietari la acest Alpha Engineering, deci beneficiarii efectivi a hotelului s-au schimbat de câteva ori. Cum a ajuns Alpha Engineering în proprietatea lui Plahotniuc, nu cunoaștem, nu avem informații, însă în 2011, în luna decembrie, Plahotniuc i-a vândut cota 100% din Alpha Engineering lui Platon. Deci a avut loc o tranzacție de vânzare-cumpărare a unui offshore, unei companii nerezidente, OTIV Prime Financial, care deținea acest Alpha Engineering și acțiuni Victoria Bank și alte active. Deci Plahotniuc, în 2011, în decembrie, i-a vândut hotelul lui Platon. În 2014, în luna noiembrie, Platon vinde hotelul lui Șor, iar Șor achită cu bani furați din miliard. Deci hotelul a ajuns în proprietatea lui Șor, din acesta achitându-se de miliardul furat. Concret este în sentința sau în decizia Curții Supreme de revizuire a sentinței lui Platon. E scris în felul următor.
Cota de 100% a capitalului Alpha Engineering a ajuns în proprietatea companiei nerezidente Ismida Alliance, da, un offshore de-a lui Ilan Shore. Ismida, pe 12 noiembrie 2014, a transferat suma de $3 milioane către Web Solutions Corporation, a ajuns la un alt offshore de lui Platon. Deci, concret, banii ăștia provin din creditul acordat de Banca de Economie către SRL Voxemar.com, 50,8 milioane lei. Deci, Shore de la BM a luat 50 de milioane de lei și s-a achitat cu Platon pentru acest hotel, respectiv fondator Alpha Engineering a ajuns Ismida Alliance. În ianuarie 2019, Shore cedează hotelul lui Andronache la firma Anic Imobil, cu sediu pe strada Șusev 89, tot acolo mai avea sediu o altă firmă controlată de unde era cofondator tatălui Andronache, SRL Vladecacom. Și în august 2020, Andronache mai schimbă odată fondatorul Alpha Engineering, devine un alt nerezident, o alt offshore, Vernon Corporation. Persoană cu funcții de răspundere și care administrează cel puțin 75% din acțiunile Vernon Corporation. Deci este un offshore peste hotare, acolo fondator principal este Victor Kanaev, un cetățean din Ucraina. Acest Kanaev apare în mai multe companii controlate de Andronache, inclusiv SRL Furnizarea Energie, care vinde energie la tarife nereglementate la noi. Kanaev inclusiv mai apare ca asociat împreună cu un alt reprezentant de lui Andronache, este vorba de Anatolie Blonski, într-un alt SRL, Divers Art Construct. Deci avem suficiente motive să bănuim că Andronache deține astăzi hotelul național prin acest offshore Vernon Corporation. Așa. Deci, din ianuarie 2019, hotelul a trecut la Andronache. Ce se întâmplă mai departe? Iată, aici încep peripețiile, să spunem așa. În ianuarie 2019, Consiliul Municipal Chișinău, legislatura precedentă, înainte de alegerile parlamentare, emite o decizie ilegală prin care transmite în arendă 1,2 hectare la SA Moldova Tour, da, care e proprietarul hotelului. Acolo erau și terenuri care nu aparțineau municipiului, erau în proprietatea Republicii Moldova, deci Consiliul Municipal nu avea dreptul să facă acest lucru. De aceea, Cancelarea de Stat a contestat această decizie a Consiliului Municipal în judecată. Peste un an, în februarie 2020, Curtea de Apel anulează decizia CMC privind arenda terenurilor. În situația asta, făptașii și beneficiarii reale a Hotelului Național și inclusiv cei care asistau din primărie riscau să piardă dreptul de folosință de arendă asupra terenurilor. Deci ei au înțeles că instanța totuși o să anuleze decizia Consiliului Municipal și terenul va reveni înapoi în proprietatea statului. Ca să păstreze dreptul de a folosi acest teren, SA Moldova Tour ce face? Merge la cadastru și înregistrează contractele de arendă, pentru că ele până atunci nu erau înregistrate, și în baza lor instituie superficie legală. Ce înseamnă asta? În 2018 s-a modificat legislația și a intrat în vigoare deja în 2019. Deschidem legea numărul 1125 din 2002 pentru punerea în aplicare a codului civil. Și aici, în articolul 29, vedem următorul lucru interesant. Deci ce înseamnă superficie? Dreptul de a folosi un teren care e în jurul imobilului, pentru care proprietarul achită autorității locale, deci statului, o anumită taxă. E similar cu arenda, numai că nu se face niciun contract. Se instituie superficie legală. Păi iată, această superficie se instituie doar asupra terenului necesar pentru deservirea bunului imobil. Dar în lege este menționat că dacă proprietarul imobilului mai are niște contracte de arendă, păi atunci superficia se extinde peste toate aceste terenuri. Respectiv, în baza deciziei ilegale a Consiliului Municipal a fost extinsă suprafața terenului, contractele au fost înregistrate la cadastru și în baza lor s-a instituit superficie legală pe toate aceste terenuri. Deci revenim în februarie 2020, Curtea de Apel anulează dreptul de arendă și Moldova Tour contestă
această decizie a Curții de Apel. Deci încearcă prin Curtea Supremă să păstreze controlul asupra terenului. Păi iată, în cazul dat, primăria municipiului Chișinău a acționat în interesul lui Andronache, în interesul lui Moldova Tour și la fel a contestat decizia Curții de Apel. Se primește că primăria acționa în interesul lui Andronache. Și asta s-a întâmplat în iunie 2020, când primar la noi cine era? Ion Ceban. Noi am adresat întrebări, inclusiv la acest subiect, și o să revin un pic mai târziu. Deci, iată, vedem caz concret când primăria acționează în interesul lui Andronache. În septembrie 2020, Curtea Supremă anulează definitiv dreptul de arendă. Acum, primăria era obligată să revizuiască hotarele terenurilor, inclusiv superficia. Păi iată, din septembrie 2020, primăria nu a întreprins nimic în acest sens. Deci, primăria nu execută deciziile Curții Supreme. Mai mult ca atât, trebuia să revoce și actele permisive de construcție. Vorbim de certificatul de urbanism pentru proiectare, care a fost eliberat în baza faptului că, iată, Moldova Tour are în arendă aceste terenuri. Lucrul ăsta a fost anulat de instanță, certificatul trebuia revocat. Lucrul ăsta nu s-a întâmplat. Mai mult ca atât, deja în 2021, primăria organizează consultări publice privind demolarea hotelului și construcția acolo la un complex multifuncțional de 128.000 de metri pătrați. Când terenul deja a fost, sau dreptul de arendă a fost anulat încă cu jumătate de an până la asta. Primăria nu vede lucrul ăsta și organizează consultări publice. Vorbim de două dispoziții, una emisă în martie 2021 de Victor Chironda și a doua în mai 2021 de Ilie Ceban. Deci, după ce mai mulți funcționari din Direcția Arhitectură, înțelegând că asta e o ilegalitate, refuză să semneze, să contrasemneze actele, viceprimarul Victor Chironda se adresează la Procuratura Municipiului Chișinău și spune că, uitați-vă, sunt anumite ilegalități, verificați, vă rog, cum se încadrează actele emise sau pregătite de Direcția Arhitectură în limitele cadrului legal. Procuratura Municipiului Chișinău ce face? Transmite dosarul la CNA, hai uitați-vă voi, CNA-ul transmite o scrisoare la primarul Ion Ceban, hai uite domn primar și acolo și spune-ne. Deci așa un fel de ping-pong între primărie, Procuratura Chișinău, CNA și înapoi la primărie. Rezultat zero. De fapt nu, rezultatul a fost că Ceban l-a demis, Consiliul Municipal l-a demis pe viceprimarul Chironda. În situația asta noi avem un grup de persoane, de funcționari din diferite instituții care acționează în interesele beneficiarilor reale a Hotelului Național, concret al lui Vladimir Andronache. Mai mult ca atât, noi am fost la așa numitele dezbateri, consultări publice, împreună cu Ștefan, în luna iunie. Și acolo erau mai multe persoane din Partidul Șor, care se deghizau drept activiști, că ei tare se preocupă de soarta hotelului și faptul că acolo hotelul degradează și așa mai departe. Deci, și băteau din palme la indicația proiectantului. Deci în spate stăteau domnișoară, ridica degetul și când ridica degetul, lumea începea să bată din palme. Deci pe lângă Andronache, acolo se întrevăd și urechișurile lui Șor. Deci ei lucrează în tandem. Și ăsta nu e unicul obiect la care ei lucrează, mai este construcția de lângă liceul Asachi, acolo se construiește, nu știu, deja peste 10 etaje și toți arată cu degetul, dar nimeni nu întreprinde nimic. Deci Șor cu Andronache lucrează împreună. Acum revenim un pic la alt proces. Deci pe lângă faptul că în instanță se examina litigiul privind anularea dreptului de arendă, un alt litigiu ținea de faptul că Agenția Proprietății Publice a solicitat instanță rezilierea contractului de privatizare, cel din 2006. Deci Alpha Engineering a privatizat SA Moldova Tour și trebuia să investească. N-a investit, întoarce hotelul înapoi statului. Păi iată, în iunie 2021, Curtea Supremă refuză Agenției Proprietății Publice privind rezilierea contractului de privatizare, spunând că știți, uitați-vă, Alpha Engineering lucrează cu primărie, ei obțin documente permisive, ei încearcă să-și onoreze obligațiile. Problema în ce constă? Curtea Supremă, în decizie din iunie 2021, se referă la actele permisive emise de primărie
în baza arendii terenurilor care a fost anulată. Respectiv, s-a anulat dreptul de arendă, se anulează și celelalte documente. Președintele completului de judecători care a anulat arenda în septembrie 2020 a fost Tamara Chișca-Doneva. Tot Tamara Chișca-Doneva în 2021 deja spune că, da, știți, nu, Alpha Engineering încearcă de fapt să-și îndeplinească obligațiile. Și ea uită faptul că arenda a fost anulată. Aici apare întrebarea, dar cum ea nu poate invoca faptul că nu știa de lucrul ăsta, pentru că tot ea a fost președintele completului de judecători care a anulat această arendă. Deci, în 2020, în septembrie, ea anulează arenda, dar în 2021, în iunie, ea o uitat de lucrul ăsta. Sau o ascuns. Asta deja trebuie să clarifice organele de anchetă. Vreau să revin un pic la... Deci noi pe 29 iulie am expediat un set de întrebări la primărie și iată, pe 19 august noi am primit răspuns. Câteva aspecte interesante ce trebuie menționate, lucruri despre care nu se cunoaște la moment. Deci, așa. Să găsesc eu lucrul ăsta. Deci, Agenția Proprietății Publice, mai exact, Agenția Privatizării, Primăria ne scrie nou, că Agenția Privatizării, de pe lângă Ministerul Economiei, prin scrisoarea din 14 septembrie 2007, deci în septembrie 2007, a acceptat demolarea imobililor, Hotelul Național. Aici întrebare către cine era conducătorul acestei agenții și unde s-a uitat Ministerul Economiei. În 2007, ministrul economiei era domnul Dodon. Deci aici trebuie să vedem cine a autorizat acest lucru, pentru că agenția nu avea dreptul să permită demolarea hotelului, asta contravine contractului de privatizare. În contract de privatizare este scris reconstrucția hotelului. Deci avem prima ilegalitate comisă de agenție de privatizare în septembrie 2007. Trebuie să vedem cine s-a ocupat de lucrul ăsta. Cel puțin așa scrie primăria. Mai departe, primăria, noi am întrebat, dar cum așa se întâmplă că în iunie 2020 primăria contestă decizia de instanței de apel privind anularea dreptului de arendă. Adică, instanța de apel a spus că arenda, oferirea terenurilor în arendă este ilegală și ele trebuie întoarsă statului. Primăria n-a fost de acord, Moldova Tur și Andronache n-au fost de acord. Deci de ce primăria acționa în interesul Andronache? Iată cine răspunde nou primăria. Că în regulamentele interne nu e prevăzut ca cineva din conducerea primăriei să avizeze acțiunile direcției juridice care au depus recurs la Curtea Supremă. Cu alte cuvinte, juriștii din primărie fac și le tun lor în cap. Da? Și primarul de lucrul ăsta nu știe. Și noi l-am întrebat, băi, dar ce se întâmplă? De ce juriștii voștri au contestat decizia de apel? De ce ei acționează în interesul lui Andronache? Și primăria zice, la noi așa scris în regulamente. Noi nu știm nimic. Deci pe domnul Ceban, pe primarul nostru, nu îl interesează faptul că la dânsul în primărie oamenii nu acționează în interesul municipalității, a statului, dar în interesul lui Andronache. Pe Ceban asta nu îl interesează. Mai departe. După ce în septembrie 2020 Curtea Supremă anulează dreptul de arendă a terenurilor, deci anulează decizia Consiliului Municipal, Direcția Asistență Juridică informează Direcția Arhitectură. Deci a fost anulat dreptul de arendă, respectiv trebuiau revizuite hotarele terenurilor, adusă situația la starea inițială, până în ianuarie 2019. Da? Și respectiv să revizuiască și dreptul de superficie și să revoce, să anuleze actele permisive, certificatul urbanism de proiectare și să anuleze consultările publice. Deci, încă anul trecut, Direcția Juridică a informat Direcția Arhitectură. Și primăria ne răspunde că urmarea acestei note, Direcția Arhitectură a suspendat toate procedurile administrative conexe cu referire la decizia Consiliului Municipal cu arenda. Deci chipurile Direcției Arhitectură de atunci n-a mai făcut nimic. Lucrul ăsta este un fals. În 2021, Direcția Arhitectură a organizat consultări publice, a emis autorizație de demolare. Cum adică nu a întreprins nimic? Ei nu au executat decizia Curții Supreme.
Nu a revizuit hotarele și nu a anulat, nu a revizuit superficie. Mai departe, noi am întrebat, iată, în 2019, în ianuarie, Consiliul Municipal a emis o decizie ilegală. I-a oferit lui Andronache 1,32 hectare în arendă. Ilegal. Ce a întreprins primăria? Să vadă cine din funcționari a fost implicat în lucrul ăsta. Da, e normal, dacă s-au făcut niște ilegalități, hai să vedem cine de asta trebuie să poarte, cine pentru asta trebuie să poarte răspundere. Primăria ne informează că pe marginea deciziei din 2019 nu s-a inițiat nicio anchetă. Deci ceva nou ne spune că el tare să luptă să întoarcă terenurile în proprietatea municipiului. Și tot el ne spune că pe dânsul asta nu-l interesează. Cine-i ce bani după asta? E un laș. Sau complice, mai degrabă, nu? Sau complice. Un alt lucru interesant. În 2021, acel proiect privind demolarea hotelului și construcția unui centru multifuncțional, deci proiectul elaborat de Victor Grozavu, a fost consultat la Consiliul Arhitectural Urbanistic în 2021. Noi am întrebat din ce cauză Direcția Arhitectură nu a informat Consiliul Urbanistic că dreptul de arendă a terenurilor a fost anulat. Da? Direcția Arhitectură a ascuns acest fapt. Și ne răspunde primăria că, conform regulamentului Consiliului Arhitectural Urbanistic, Direcția Arhitectură nu are obligația să informeze acest Consiliu Arhitectural Urbanistic despre relațiile de arendă cu beneficiari. Stați un pic, dacă la voi regulamentul nu prevede lucrul ăsta, dar asta este important, modificați-l. Nu interesează pe dânși. Pe dânși interesează să ascundă aceste ilegalități. Bun, mă opresc aici pentru că să nu întind. Eu voi veni cu câteva remarci, completări pentru a aduce la cunoștința cetățenilor care nu sunt inițiați în istoricul acestui dosar. Foarte simplu, voi încerca să vă explic de ce, în opinia noastră, primăria acționează în calitate de complice în această schemă infracțională. Și eu personal consider că o face cu bună știință, cu intenții, cu rea intenții în detrimentul intereselor municipiului și a orașului și a cetățenilor. Fiind perfect conștienți de ceea ce fac, mai mult aici s-au comis un șir întreg de aranjamente și retlicuri ca să se ajungă la emiterea autorizației de demolare. Foarte simplu pe pași. În 2006 s-a vândut cota majoritară în Moldova Tur cu condiția că clădirea Hotelului Național să fie reconstruită, era în locul restaurantului să fie edificat, construit un nou bun imobil, un turn, de exemplu, da, niște spații comerciale. Această proprietate este aplasată pe un teren de circa 0,7 hectare, da? Asta lor le-a părut puțin. Da, lui Andronache i-a părut puțin, Andronache a zis că nu, noi trebuie să mai obținem niște... Noi așa bănuim, este absolut evident acest lucru, nu ne mai trebuie teren ca în loc de reconstrucția hotelului și un nou turn, să punem 3 turnuri, să demolăm tot și să punem un obiect imobiliar nemai văzut pentru municipiul Chișinău, 3 turnuri a câte 25 de etaje cu o suprafață totală de 128.000 de metri pătrați. Da? Ca să obțină acest scop absolut ilegal și din punct de vedere urbanistic și din punct de vedere a condițiilor de privatizare impuse de stat, pentru că statul a vândut această proprietate, ei au întreprins un șir de măsuri ilegale. Primul pas a fost să obțină încă jumătate de hectar de pământ de la autoritatea publică locală. Și aici avem o circumstanță strigătoare la cer. Primăria nu este proprietarul acestei jumătăți de hectar, acestor 50 de are. Asta este bucata de pământ pe care se află havuzul, da? În fața, care iese pe liniile roșii pe bulevardul Ștefan cel Mare, peste liniile roșii a bulevardului Ștefan cel Mare. Și ce face primăria? Ca primărie să poată încheia contract, să le poată da face contract de arendă, primăria nu poate dispune de proprietatea asta, ei recurg la un șeretlic și comasează terenul municipal cu aceste 50 de arii ca ulterior să încheie contract de arendă pe întreaga suprafață. Da? Asta este
prima probă a faptului că există intenție criminală, intenție infracțională și că există un grup de oameni care își coordonează acțiunile în vederea realizării acestui scop. Comasarea ilegală a terenului și darea acestuia în arendă. După care, în baza acestui teren mărit la 1,2 hectare, se eliberează certificatul urbanistic de proiectare. Dar nu se mai aplică procentul de utilizare a terenului, coeficientul de utilizare a terenului, regimul de înălțime se aplică în limitele terenului vechi, da, și în limitele concursului de privatizare, că concursul de privatizare a zis reconstrucția hotelului și un obiect imobiliar în locul restaurantului. S-au mărit suprafețele, s-au mărit procentul de ocupare a terenului, s-au mărit suprafețele care, precum că legal, li s-ar fi permis să fie proiectate. Și proiectanții recurg la nemijlocit, la elaborarea acestui proiect, schițe de proiect, o schițe, da, un obiect monstru, de 3 ori mai mare decât Moldova, da? De 2 ori mai mare decât Moldova. Da, Shopping Moldova am în vedere, da? Pe acest hectar de pământ în una din cele mai aglomerate intersecții din municipiul Chișinău. Ca să îndeplinească prevederile legii cu privire la consultările publice, ei mimează niște consultări publice pe care le ascund în mod intenționat. Consultarea publică la care am mers eu și domnul Tofilat a fost una ascunsă, a fost una secretă. De ce? Pentru că pe site-ul Preturii au fost publicate informații absolut insuficiente. Deci nu a fost publicată adresa, denumirea hotelului, antreprenorului și așa mai departe, au fost publicate codurile cadastrale. Că vor avea loc consultații publice cu privire la aceste coduri cadastrale. Câți din voi, stimați cetățeni, cunoașteți codurile cadastrale pe care este amplasat Hotelul Național? Eu nu le cunosc, nici Sergiu nu le cunoaște. Numai dacă te uiți în baza de date, în cadastru și așa mai departe. Este evident că aveau în drept scop să ascundă, să deghizeze, să ascundă această audiere publică pentru că aveau un scop infracțional. Și eu vreau să vă spun că fețele angajaților Preturii și a primăriei erau absolut pătrate și albe când ne-au văzut intrând la acea audiere. Noi am invitat și mass media la acea audiere și asta a fost o mega surpriză pentru ei. Foarte neplăcut. După care mergem mai departe. În baza îndeplinirii acestor pași, în paralel a fost contestat contractul de arendă. Da? A fost contestat contractul de arendă pe acest 1,2 hectare și contractul de arendă a fost declarat ilegal și anulat. Dar, contrar dispoziției instanței, contrar hotărârii instanței, a fost emisă autorizația de demolare. Cum a devenit posibil? Cum adică? Dacă condițiile concursului de privatizare din 2006 nu au fost anulate, nu au fost revizuite, sunt condiții impuse de statul Republica Moldova, nu de municipiul Chișinău, de statul Republica Moldova. Iar statul își administrează proprietatea prin Agenția Proprietății Publice. Nu municipiul Chișinău dispune de această proprietate. Aici sunt aplicate condițiile impuse de contractul de privatizare din 2006. Nici de cum normele de urbanism care le prevede Chișinău, le prevede Consiliul sau Primăria Municipiului Chișinău. Nu are treabă. A fost clar spus care sunt obligațiile investitorului. Investitorul, ce face investitorul? Achiziționează în 2006, în 2008, bunurile trebuiau să fie reparate și construite. Da, se admitea acolo o întârziere, să fie 2009. 6 ani de zile nu se întreprinde absolut nimic. Și instanța, din păcate, dacă în primul caz același complet anulează contractul de arendă, în examinarea esenței cauzii, adică anulării, a fost o altă cauză separată în instanță cu privire la, foarte importantă, cu privire la anularea contractului de privatizare, instanța a dispus valabilitatea acestuia, l-a păstrat, l-a menținut. Și asta este o ilegalitate absolută, pentru că investitorul, persoana care a cumpărat 80 ceva de procente în Moldova Tur, nu și-a onorat în niciun hal obligațiile 6 ani de zile, după care în mod formal a început să facă niște demersuri. Între timp perindându-se de la un infractor la altul. Și toate aceste lucruri s-au făcut sub acoperirea autorităților statului care aveau obligația să apere interesele statului și proprietatea statului. Acum, având contractul de arendă anulat,
trebuia primăria să acționeze imediat în vederea anulării superficii, să facă demersul de radiere a superficiei, pentru că superficia s-a făcut în baza arendei. Arendei pe întreaga suprafață de 1,2 ha, ori după hotărârea judecății, gata, acest capitol a fost anulat, acest subcapitol, această istorie criminală a fost anulat, a revenit și trebuie să fie terenurile, trebuie să fie la cadastru înregistrate, repuse la poziție inițială. Jumătate de hectar înapoi cu havuzul în proprietatea statului, 70 de are în proprietate separate și repuse înapoi în proprietatea municipiului. Nu, acest lucru nu se face. Se face invers. Primăria, acționând în calitate de complice în această schemă criminală, ce face? Eliberează autorizația de demolare, una absolut ilegală. Și Ivan Ciban aici este complice într-o schemă criminală și acționează în interesul lui Andronache și a celor cu care acesta împarte beneficiu în urma implementării acestei scheme criminale. În halul ăsta, în centrul Chișinăului, în anul 2021, să se fure proprietatea statului cu mâinile primăriei și cu complicitatea primăriei. Absolut inadmisibil. Acum, ce trebuia să facă primăria? Trebuia să repună în poziții inițiale, să separe aceste terenuri, să solicite cadastrului să înregistreze, să anuleze modificările operate, să facă demers cu privire la cadastru cu privire la anularea superficiei. Ei nu fac aceste lucruri, ei în mod abuziv, absolut ilegal, eliberează autorizația de demolare asupra unui obiect pe care în niciun caz nu l-a vândut primăria. Primăria nu are treabă cu el. Pentru că există un concurs făcut de stat în 2006 care nimeni nu l-a anulat și acolo sunt stipulate clar obligațiile. Acum, cum să eliberezi autorizația de demolare? O eliberezi pentru că vrei să mergi pe schița de proiect, da? Pe noul proiect care ei l-au desenat. Care nu mai este posibil pentru că contractul de rent a fost anulat. Nu, ei merg mai departe. Folosindu-se de această superficie pe care tot ei au obligația să o anuleze, să o radieze, să facă demers de anulare. Pe motiv de reziliere, de anulare, de declarare nulității contractului de rent. În mod clar avem primăria ca complice în această schemă. Și Ivan Ciban nu se poate ascunde și nu poate pretinde că nu cunoaște. Că dacă pretinde că nu cunoaște, am ieșit noi astăzi și am spus că se cunoaște. Mai mult, aș vrea să vorbesc și despre rolul organelor de drept. La CNA a ajuns o sesizare. Da, poate incompletă, care nu viza cap-coadă acest subiect, dar totuși a ajuns. Ce face CNA-ul? CNA-ul trimite sesizare de mers la primarul Ceban, la primărie și zice, dar voi ce credeți despre asta? Păi s-a făcut denunț pe niște acțiuni ilegale și voi întrebați autorul respectivelor acțiuni ilegale care e opinia lui despre încălcările care le comite? Voi serios? Dragă CNA, eu de mult am spus că voi trebuie să lichidați. Voi sunteți niște oameni care ne costați miliarde de lei prejudicii, pe care noi cheltuim sute de milioane de lei și eu foarte mult sper că actuala guvernare care a primit mandat de reformă a justiției n-are de gând să vă păstreze, să vă corcolească. Că nimic altceva decât să fiți lichidați nu este posibil de făcut. Ca și Procuratura Anticorupție care lucrează cu voi în tandem. Acum, rolul procuraturii. Unde a fost procuratura toți acești ani? Oameni buni, e vorba despre milioane, zeci de milioane de euro, interes public, pământ, proprietatea statului și municipiului. Neonorarea condițiilor, obligațiilor contractuale prevăzute de contract de privatizare. Din 2006 până acum, 15 ani de zile, voi unde ați fost? Actualul procuror general unde a fost? Adjunctul Popov pe urmărire penală unde ați fost? Unde sunteți voi? Da? Asta este unul din aspectele importante pe care trebuie să le menționăm. Organele de drept au avut un rol sau de ignorare sau de complicitate ca și primăria. Da? Și este egal, chiar dacă primăria are un rol activ și a emis o mulțime de acte ilegale, eu consider că rolul organelor de drept este la fel, implicarea și rolul organelor de drept în această schemă criminală este la fel de important. Eu vreau o completare înainte de concluzie. Sigur. De vreun an și ceva, Ion Ceban, presa socialistă, activiștii lui Șor, proiectanții, mai multă lume, încearcă să împingă în spațiu public narativul, povestea, precum că, iată, la Hotelul Național se adună narcomani, acolo dezastru, trebuie de făcut ceva urgent. Spuneți, vă rog, cui aparține acest hotel? Cine e proprietarul?
Proprietarul este Moldova Tour, Alpha Engineering, Andronache. Iată proprietarul, nu primăria, proprietarul hotelului trebuie să aibă grijă ca acolo să nu se adune tot felul de persoane dubioase. Proprietarul trebuie să aibă grijă să administreze acel hotel. Nu poate face față, lasă cheme și poliția. Nu primăria trebuie să aibă grijă de lucrul ăsta. Deci presa socialistă, împreună cu primarul Ion Ceban, împreună cu activiștii lui Șor, toți în tandem împing acest narativ, încearcă să pună nouă macaroane pe urechi. Și când Ceban se face într-o ureche că nu știe, nu, el este parte din toată chestia asta. Pentru că el, împreună cu toată gașca asta, promovează toate falsurile astea. Asta am vrut să dau. Deci, concluziile și care sunt cerințele noastre? Noi, pentru ca să nu se mai întâmple că Procuratura, Centrul Național Anticorupție, Primăria, alte autorități publice să nu se mai întâmple că se mai întâmple că invocă faptul că n-au cunoscut, că n-a existat un denunț, că n-a existat un temei juridic de efectuare, de pornire, urmărire penale, efectuarea investigației, stabilirea adevărului. Iată că noi, într-un final, da, am considerat că este timpul, asta era și una din obligațiile noastre pe care ne le-am asumat, că și ca activiști civici, și ca politicieni care au făcut campanie electorală și care au investigat acest dosar în parcurs campaniei. Din păcate, acest dosar a rămas în umbra evenimentelor electorale, dar este unul extrem de important și vorbește despre natura proceselor de la din primăria noastră. Iată că noi am făcut un denunț în care solicităm Procuraturii Generale să inițieze urmărire penală în vederea stabilirii adevărului, da? Identificării și atragerii la răspundere penală autorilor, executorilor și beneficiarilor acestei scheme infracționale cu privire la dilapidarea averii statului și comiterii multiplelor infracțiuni de corupție în opinia noastră. Noi nu credem că Primăria Municipiului Chișinău a dat de la, nu știu, din bunăvoință lui Andronache jumătate de hectar. Pe degeaba, da? Și în arendă celelalte 70 de are, în total 1,2 hectare. Încercați dumneavoastră, stimați cetățeni, să mergeți la primărie și să nu cereți dreptul de arendă. Încercați să privatizați pământul de sub bunurile voastre imobile. Eu știu oameni care 6-7 ani așteaptă să-și privatizeze terenul de sub bunul lor imobil. Da? Așteaptă primăria să le ia banii. Pentru că nu ai altceva de făcut cu acel pământ. Că el este sub casele, sub bunurile, sub imobilele oamenilor care aparțin cu drept de proprietate. Încercați și o să vedeți care o să fie reacția. Iar lui Andronache se poate. Se poate și din partea instanțelor, se poate din partea procuraturii, din partea CNA, din partea domnului Ceban. Iar vouă nu se poate. Cetățeanului de rând nu se poate. De asta noi solicităm investigarea rolului funcționarilor din cadrul Primăriei Municipiului Chișinău, membrilor aleși a Consiliului Municipal Chișinău, care au dat în arendă proprietatea municipală și proprietatea statului absolut ilegal. Legislatura precedentă, să menționăm. Da, din legislatura precedentă inclusiv, din componența precedentă, pentru că a fost implicată și legislatura precedentă și noi suntem siguri că și la moment actuala componență la fel este implicată. Atragerea la răspundere penală a persoanelor din cadrul agențiilor de stat de resort care ani de zile, da, de exemplu 6 ani de zile, proprietarul nu a mișcat un deget ca să onoreze obligațiile contractuale prevăzute de contract de privatizare. Unde a fost statul? Statul imediat după epuizarea termenului de reconstrucție trebuia să solicite rezilierea acestui contract, da? În interesul statului. Statul a inacționat și eu sunt sigur că acest lucru s-a făcut pentru că s-au dat bani și a fost la mijloc un interes corupțional. Mai departe, stabilirea și atragerea la răspundere penală și administrativă a ofițerilor de urmărire penală și a procurorilor care nu și-au onorat obligațiile de serviciu și care au mușamalizat acest caz. Inclusiv atunci când au primit în gestiune o plângere. O plângere pe care au remis-o la primărie. Sau în vezi de o sesizare în baza acelei plângeri pe care au remis-o la primărie. Și desigur atragerea la răspunderea beneficiarului și a grupului criminal organizat care stă în spatele acestei operațiuni de dilapidare a averii statului.
Eu nu știu dacă Andronache, Șor, ceilalți care erau în spate au dorit să construiască acest obiect monstruos, 3 turnuri, aproape de 150.000 de metri pătrați și așa mai departe. Posibil scopul lor a fost să obțină acest teren 1,2 ha cu titlul de arendaj, fapt care le permitea să proiecteze aceste imobile cu încălcarea legii. Scopul lor era să obțină autorizarea acestor 3 turnuri absolut ilegale, contrare condițiilor de privatizare, legislației cu privire la urbanism și arhitectură și așa mai departe, și după care posibil să revândă, ca să există un cumpărător de bună credință și să facă un 10 milioane de euro sau un 15 milioane de euro pe această tranzacție. Noi nu știm care a fost scopul lor final. Eu am dubii că ei au vrut să construiască până la urmă acest obiect. Da? Sau poate chiar și-au vrut să construiască acest obiect, sau aveau să revândă și odată ce aveau un cumpărător nou pretins de bună credință, aveau să spele banii care tot de la noi i-au furat, da, pe parcursul ultimului deceniu, da, și să-și legalizeze veniturile. Indiferent, noi avem cu certitudine în spatele acestui obiect un grup de persoane care au intenții infracționale, criminale de a se îmbogăți ilicit prin încălcarea directă a legii, prin coruperea funcționarilor administrației publice locale, centrale, instanțelor judecătorești, a ofițerilor și procurorilor. Și noi bănuim, avem suficiente temeiuri să bănuim că acest mare dosar, un dosar mare de corupție mare, este unul pe care procuratura este obligată să-l investigheze în mod prioritar. Și desigur solicităm aplicarea sechestrului asupra cotei părți de 100% din capitalul Alpha Engineering și asupra hotelului național până la finalizarea investigației și până la atragerea la răspundere a persoanelor care stau în spatele acestei scheme infracționale. Vă mulțumesc. Sergiu? Atât. Poate aș mai adăuga legat de oficiul teritorial a Cancelarei de Stat, oficiul teritorial Chișinău. Deci în septembrie 2020 ei în sfârșit au obținut câștig de cauză la Curtea Supremă, au anulat dreptul de arendă al lui Andronache asupra terenurilor. Întrebarea e, dar de ce de atunci până acum ei nu au întreprins nicio măsură ca să oblige, să sesizeze primăria, să ceară de la ei să revizuiască hotărârile terenurilor, să întoarcă înapoi terenurilor care erau în proprietatea statului, să solicite anularea actelor permisive, să nu admit consultările publice pe proiectul la acel complex multifuncțional, cum îmi spun ei. Și la fel, Agenția Proprietății Publice, tu te lupți în judecată, încerci să reziliezi contractul, ai, să spunem așa, un mic pas înainte să anula dreptul de arendă și respectiv toate documentele care le prezenta Alpha Engineering în judecată, ele se anulează. Agenția Proprietății Publice, nu știu de ce, nu vede lucrul ăsta. Deci trebuie să investigăm și lucrul. Trebuie procurorii să investigheze și lucrul ăsta, să-i cheme și să-i întrebe de ce ați întreprins voi. Bun, cam asta. Dacă sunt întrebări, dacă nu, atunci noi o să facem publice și denunțul și anexele, deci materiale, ca toți să le poată studia, să intre în esență, poate noi ceva am mai scăpat, că totuși informație complexă. Și mergem acum la procuratură să depunem acest denunț și anexe. Noi vă mulțumim pentru atenție și vă dorim o zi cât mai bună.